Așadar, îl invit alături de noi în platou pe ritmuri maramureșene, pe simpaticul Radu Ilie! Exact, ne era dor de energia. Serios, ta. Serios, dragii mei. Haideți să luăm un loc pe canapea, Iulica. Doamne, bravo, ce, tati. Ce l-aș fi îmbrățișat pe Cătălin, ah, pe Greta, pe... Ah, ah. Ciucă, oh my god. Dragii mei. Asta era, mă, vorba ta, că încercam să-mi aduc aminte. Na. Oh my god. Am un... Hai, Doamne, hai să ne așezăm. Hai să ne așezăm, Radule. Păstrând, bineînțeles, distanța. Ce faci, mă, Radule? Uite, mă, nu ne-am mai văzut eu de ceva vreme. Cum ești? Aștept și eu vremurile bune. Da. Să cântăm, să ne îmbrățișăm, să ne pupăm, să... Hai să... Și să nu merg mai departe, că încep să plâng imediat. E greu. E greu în perioada pentru asta. Toată lumea. Pentru toată lumea, normal. Absolut, pentru toată lumea e greu. În același timp, energia asta, că tu ții energia de la n-am public, cum, de pe scenă. Exact. Exact. Deci în perioada asta concerte acasă, tată. Da. Să zic așa, dacă aleați concerte. Mă bucur mult că îs aici, pentru că și eu am trecut și SNA prin greu. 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 Este și o să fie întotdeauna o teorie a conspirației, dar nu credeți în alea. E greu, Doamne ferește. Nu mai râdeți de treaba asta, nu mai glumiți pe treaba asta. Ai cunoscut pe cineva care a trecut prin așa ceva? Da? Ai avut COVID? Ai trecut? Ai de și ți-a fost mea rău? Ai de steaua mea. În două vorbe. Și apoi vă spun că am venit să vă colind. Da, mă, vedeam mesaje, mă, și tremuram tăși. Și tu ai primit chestia asta, nu? Și, seama, na, și fiul meu, fiind mare deja și citea, zice, Doamne, tati, cine-i? Zic, nu știu, tata. E, zice, lasă, tati, nu-i luam seama. Da, mă, dar, Doamne, ce-am trăit. Bine că nu fă Ninuța acasă. Și prunce și zic, Nina, zic, stați că nu, Ninu, veniți, că greu. Cum a fost? Foarte greu. Te-ai simțit... Nu vreau să mai amintesc. Deci foarte, foarte... Cătălin, știi cum am luat? Știi? Într-o oră, cam oră jumate, zic, eu... Asta vrea să zic, că vedeți. Tu ești un tip sportiv, un exact, tip plin de energie. Exact, și când mi-o zis, sora mea zice, fugi repede, ia un paracetamol, s-o crescut și temperatura și am vrut să mă dau jos din pat. Cătălin, imaginează că am vrut să mă dau jos din pat și am picat în genunchi. Nu mă țineau... Picioarele. Da, glezne. Mă zic, eu, cred că visez. Deci nu se poate. Și am luat o sticluță, am primit-o de la cu metrii mei, din China, culmea că lucră în China, și mă, știi... cremele alea cu care te ungeai până la Ceaușescu. Ei, eu am prinit în sticluță, lichid. Și zice, miroasă chestia aia. O aveam lângă pat. O miros? Mă, zic, și-o fi pierdut mirosul. Am băgat gâtul sticluței în nas. Mi-am acoperit o nasă, o nară și am tras tare. Nimic. Am dat cu miez de parfum. Nimic. Să vă spun că am dat tot din mine, pe unde se poate și pe toate părțile și am mirosit ce am zis eu că miros. Nimic. Atunci m-am panicat. Am simțit ca niște... Indicaturi. Viermi așa în cinci metalici care vor să iasă două geme în ambele părți. Nu găseam poziția, a început temperatura, mi-am luat temperatura, 38.1, 38.2, 38.4, 39.1. Deja am intrat în, zic, ce fac, ce fac? Te și panicai? Da, și sora mea, vorbeam cu sora mea, a fost grav de tot în Spania, Piuța. Cum grav? Zic, grav de tot. Deci pe ea nu a vrut să, dragii mei, e adevărat, nu spovești. Deci nu a vrut să ia. O suna la doctor că nu mai vede, nu mai poate, nu mai aude, nu mai... Și-o zis că dacă e cineva în casă, s-o sune după ce. Deci nu-ți povești, vă spun eu că nu-ți povești. Și atunci o suna la taximetrist. La taxiuri nu se mergea pe vremea. Când zicea la televizor, vedeați că 2000, 3000, așa. Și-o suna la taxi și o explicată lui care treaba, ăla cum nu era lucru, cum nu-i și acum, o vine după ea. S-o echipat, o dus-o, în ziua aia dacă n-am ajuns la spital, azi nu era. Dar Dumnezeu, na, ne-am rugat. Nu pot să cred, atât de grav da, a fost sora ta. Foarte grav. Sora mi-a fost cât noi doi la un loc, numai mușchi, numai au ajuns, mai stau cu mine, cum se cheamă? În adică a 12-a zi deja au trimis un mesaj la Ninuța, Nina, văd eu bine sau? Și avea niște pete pătă spatele. Atunci o suna la, cum ți-a zis, la doctor, ăla nu a vrut să o iau, zic că după ce... Pentru că nu mai avea loc în spital. De și ea fiind în spital... Când deja un pic și-o revenit, îmi arăta așa, știi, intram pe WhatsApp, da? Pe FaceTime, așa. Și vedeam și înclinat telefonul spre ușă. Dragii mei, nu-ți povești. Nu mai râdeți de treaba asta. Mai facem noi să ridicăm moralul, să... Da. Și îndreta spre ușă. Zic, pia, ce fac curat? Ce cară aia? Covoare, ce? Nu. Îi învelește în nailone care și scoate și duce și... Deci eu când cât, am văzut cât, că nu mă pot da jos din pat... A? Cât a slăbit sora ta? Că ai zis că era... Mult. Cine o mai cântărit-o? Dacă nu i se vedea spatele prin burta. Băi, Cătălin, adică Doamne, a slăbit așa 10-20 kg?
Și tu nu recunoșteai. Nu înțelegi că era cât noi, nu m-am mușc, nu m-am ridicat pe amândoi, frate, nu. Și a ajuns mai slab ca mine. Era, Doamne, ferește, și o vedeam și eu am și filmat-o când vorbeam cu ea. Că zic, Doamne, nu-mi vine să cred. Acum a fost frică că o pierzi, nu? Doamne. Și în momentul în care eu am văzut că nu mă pot da jos din pat. Și mi-am amintit mesajele care le-am primit după aia. Nu, am venit să vă spun că e foarte, mă, pe mine, mă. Mă, hă, pe mine. Și vă spun sincer, credeam și nu prea. Adică ai fost în perioada în care credeai și nu prea și iată deci, că... Mă trec toate alea, știți? Deci mă trec și nu... Am venit să vă înveselesc, să vă colind, dar mă trece plânsul. Nu, dar știi care e bine, Radu? N-am crezut. E bine de spus chestia asta, pentru că poate sunt oameni care se uită acum la noi și cred și nu prea cred exact cum erai. Dragii și mei, tu. Neștiți, și atunci nu? Poți să fie mult mai atenți. M-ați văzut, exact. Eu zic, cred că visez. Cred că visez. Zic, pia, nu te văd. Închide tot, bagă-te în pat, bagă-te la căldură, bea lichide. Deci eram gata, Cătrin, eram gata. Deci n-am putut să mă dau jos din pat. Am dat-o din mine, n-aveam miros, n-aveam gust, n-aveam... Și mi-am amintit de momentul în care, venind dintr-un concert din sănătate, avionul a început să miște foarte tare, i s-a deschis și trapele alea la bagaje, toată lumea a panicată și eu mi-am scos telefonul și mă uitam la familie și zic, bă, ultimele momente măcar să le trăiesc fericit. Și m-am amintit de momentele alea. Și mă uitam și eu și mă gândeam la ei mei și încercam, zic, bă, mor fericit, că singur, ce fac? Nu mă gândesc că m-ar băga în izoletă, dar până la urmă, dacă vedeam că nu și nu, aveam telefonul și... Și am stat și am luat, aveam pregătit lângă pat, paracetamol, aveam... Vitamina C? Și Nurofen, da mă, scrie, te-ai tratat cu paracetamol? Nu m-am tratat. Ce zice acolo că-ți tratați nu știu câți și vindecați? Nu-ți vindecați. Organismul, corpul nostru, viu, puternic își caută... Să-și facă anticorp. Exact, exact. Și m-ați văzut, nu? Alergări în parc, 250 de flotări. Băi, frate, Cătălin, n-am putut să mișc. Mă trezeam dimineața cu degetele așa și nu puteam să mi le îndrept. Și stăteam singur, nu mai puteam lua telefonul. Și mi-aduceam, beam, mă udam cu apă, dădeam cum puteam ce am pe mine și înapoi în pat. În casă totuși calțul, plapumă calțul. Pe mine două piloti, două pături. E grav. Și câte nu-ți povești. A noua zi deja am putut vorbi la telefon și ce fericit am fost. Am sunat-o și pe cumnatul, mi-am sunat pe Ninuța, zic, Ninuța, zic, bine, dar nu trebuie să stau 14 zile. Ce vorbești, că am stat 16, 17, 18, să fiu sigur, 100%. Amo? Ia-că-l. Și, na. Și exact cum spuneam ceva mai devreme, primeai mesaje na, ce în care tu? Oamenii da. Mai și spuneau da. Câți bani și ai luat, da, aia, mă, ce coincidență, că era plecată Ninuța și copii. Băi, Dumnezeu, mă. Zice, și ce ai făcut în timpul ăla? M-am rugat, dragii mei. Nu faceți nimic rău dacă vă rugați, dacă meditați, dacă vă gândiți că aveți pentru ce, ia că am doi prunci. Și asta te ajută să te crește. Da. Și nu vine să cred că acum când spui că am doi prunci, că ne cunoaștem de 20 de ani, Raduile. Și acum răducul tău are 15 ani, nu vine să cred. Frate, are 1,80. Deci nu vine să cred. Deci ia. Deci în clasa 10-a băiatul tău și are... S-a uitat Dumnezeu măsura. Ui, el e aici. Nu, stai că... Nu? Să tu ești, stai, dar da. A fost mai devreme. Ia, uite acolo, asta, vă se mai devreme. Iar poze. Eli Maria? Și aici e... Da. Aici sunt amândoi, practic. Exact. Uite, sucul-i sufletul ei, bucuria mea. Ani? Ai înțeles? Răducul 16 și fetița 7. Doamne, o crescut. Doamne. Să-l văd acolo cu... Pac, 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 zic... Tate, știi ce? Mie îmi place foarte mult. Ce mă, tătuc? Informatica, matematica... N-am pus să mă arăt. Dar inima mea... Uite așa îmi făcea inima. Și mă ajută el, intră acolo, îmi arată, tati, uite cam la ora asta se postează, asta pentru Insta, aici, uite așa merge mâinile, mă ajută la vlog, dragii mei, intrați pe Instagram, am și acum să creștem numărul, da, vă rog să fiți acolo cu mine, uneori mai dau și un sfat, vă primesc că n-am încotro și vă accept și pe cei care mă beșteliți acolo și îmi dați niște mesaje, greu am trecut pe asta, da, greu. Greu, îmi zicea și Pia, că v-am zis de sora mea în Spania. Dar ești supărat. Zic tu, Pia, Piuța, ai văzut, Piuța, dragă, ce mesaje, ce... Doamne, mă, Radu, mă. Mă, Radu, mă, dar așa mă mai pui la suflet după atâți ani. Simoni, mă, Piuța, mă, dar de ce să-mi scrie mie așa urât? De ce? Eu nu mai de frumos... Păi tu nu ai văzut ce-i face lui ăla, ce-i face lui ăla, lui, nu știu, lui Smiley, lui Delia, lui Andra, lui... Ce urât scrie? Cum să văd eu așa ceva? Cum să... Nici n-am timp să mă uit la mine când văd ce scrie. De-aia, uite-te, mă, și când văd... Păi, dar ce-o, frate, cu ăștia? Păi nu mai trebuie să mă supăr. Băi, nu mai dormeam noaptea. Băi, de ce îmi scrie treaba aia? E, și așa o scris, că mi-ați dat bani, să zic că-s beteag. Păi, pe așa ceva nu se glumește.
Da, din păcate au fost foarte multe, foarte multe mesaje și foarte multe grav, teorii, mai ales mei. Pentru oamenii care au trecut prin așa ceva, veneau și ne povesteau că ei le spuneau oamenilor, aveți grijă, uite eu ce pățesc și toți întreba, bine, câți bani ai luat, ce ți s-a întâmplat? Avem în familie, eu am cunoștințe bune, foarte apropiate, care s-au au murit. Da. Și nu au avut treabă. Na, na. De curând. Da, na, nu le spun, na. Foarte apropiate aici. Tânără mai. Nici o boală, nici și însărcinată și, Doamne, cunoștințe de-a noastră. Ferească Dumnezeu. Da. Din școală, din, de pe acolo, de pe acolo. Nu trebuie să stăm închiși, că nici asta nu-i rezolvare. Da, varza se strică pe câmp, oamenii nu mai au din ce ia, că noi mă sună, îmi trimit mesaje. Când petrecem și noi, ni dor, ni... Să poate cumva, cumva, dar acolo unde îi posibilitate și nu-i musai să ne... Atunci stăm un pic mai depărtați, un pic ne spălăm, ne aranjăm. Ioi, ce bine îmi pare că am venit la emisiune. Scriau pe Facebook. Da, mere Raduile la TV. Păi, gata pandemia. Nu e gata, dragii mei. Nu e gata pandemia, dar vreau să te uiți puțin la ecran. Ia, pentru că exact cum spuneai, tu ai doi copii minunați, Răducu aproape 16 ani și Eli Maria 7 ani. Iar Eli Maria este fabuloasă și te imită foarte tare. Am zis că o filma odată, dar n-apuc tu să filmezi, dar fii atent că am eu pentru tine ceva, să vezi pe fetița ta de aproape 7 ani. Da, vreau să te uiți la ecran. No, uite-te acum. Nu mă scoate din emisie. Mândruță dragă, Radele Show, oh my god! Îți sufletul ei. Te imită. Oh my god! Și te zic, imită. Mă, o-i filma mâninț, așa aș vrea să o filmez, să nu mă vadă că... Sucu-i sufletul, deci când aud... Mândruță dragă, Radele Show, oh my god! Deci am învățat-o asta. Sucu-i sufletul. Mai vrei să vezi o dată? Dragii mei. Hai să mai vezi o dată. Deci fetița ta, să știi că am făcut rost de imaginile astea când te imită pe tine prin casă, tu n-ai reușit să o filmezi, dar le avem noi imaginile și păcat să nu le mai vezi cu Eli Maria, care, cum spuneam ceva mai devreme, are 7 ani și Eli te imită perfect. Ia uite-o. Mândruță dragă, Radele Show, oh my god! Lumina mea! Ați văzut de ce saci? Nu că m-am vindecat, că mă... Dumnezeu, da? Un lucru foarte important, un sfat, nu vă panicați. Cel mai important lucru, nu vă panicați. Atât de mult ajută treaba asta, habar n-aveți. Ce putere aveți. Meditație, credință și ascultați muzica lui Radu Ile. Intrați pe Facebook, pe YouTube. Abonați-vă la canalul meu de YouTube, intrați pe Instagram. Astăzi am venit să vă colind. O colindă foarte frumoasă unde îți vedea pe pruncii mie când erau... Când erau mai mici. Și să ne amintim cu toții de... copilărie, dragii mei. Perfect. Radu Ile, oameni bune, colindă.